Mediul de afaceri din Republica Moldova va beneficia în continuare de sprijin în condițiile pandemiei COVID-19. În acest scop este planificată suma de 15 milioane de dolari SUA, care va fi alocată în cadrul unor proiecte finanțate de Asociația Internațională pentru Dezvoltare și Banca Internațională pentru Reconstrucție și Dezvoltare. Comisia Parlamentară Economie, Buget și Finanțe a aprobat raportul asupra proiectului amendamentului la acordul de finanțare cu Asociația Internațională pentru Dezvoltare și amendamentului la acordul de împrumut cu Banca Internațională pentru Reconstrucție și Dezvoltare în vederea realizării proiectului de modernizare a administrării fiscale. Amendamentele propuse au drept scop extinderea obiectivelor inițiale axate pe îmbunătățirea colectării veniturilor, serviciilor prestate contribuabililor și conformării fiscale prin sprijinirea Guvernului Republicii Moldova în implementarea măsurilor de suport pentru mediul de afaceri, inclusiv în vederea menținerii nivelului de ocupare a forței de muncă în contextul pandemiei COVID-19. Restructurarea componentelor proiectului va contribui la implementarea celor două programe de susținere a activității de întreprinzător, mecanismul de subvenționare a plăților salariale și programul de rambursare a TVA. Proiectul a obținut și avizul consultativ al Comisiei Politică Externă și Integrare Europeană a Parlamentului.